Bun găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție Administrația la zi. Sunt Simona Pumazan. Așa cum știți, ne întâlnim în fiecare marți la această emisiune, iar invitatul meu de astăzi este domnul Constantin Zichil, director al Serviciului Public de Exploatare a Patrimoniului Pitești. Bună ziua, domnule Zichil, vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație și de asemenea bună ziua tuturor telespectatorilor dumneavoastră. Vorbim despre bugetul municipiului Pitești pe 2015. Știm că a fost aprobat săptămâna trecută. Un buget mare, un buget de 500 de milioane. Un buget vizionat, să știți. Așa cum spuneau cei prezenți, unul dintre cel mai mare buget de până acum. Da, s-au tratat, deci cea mai importantă ședință Consiliul Local a avut loc joi săptămâna trecută și s-a finalizat, printre alte hotărâri de Consiliu aflate pe ordinea de zi, cu cea mai importantă hotărâre de Consiliu din actualul an calendaristic, aprobarea bugetului de funcționare și de investiții din cadrul primăriei Pitești, recte Consiliul Local Municipiului Pitești. Este un buget care a fost construit ținând cont de toate problemele apărute și de o analiză în perspectiva dezvoltării orașului și zonei metropolitane. Este un buget echilibrat. Da, tratează în egală măsură învățământul, cultura, investițiile, bugetul de funcționare administrarea orașului și așa mai departe. Știu că a fost supus în dezbatere publică, au fost foarte multe persoane prezente, ministrul secretar de stat, au fost autoritățile, prefectul, oameni de afaceri, reprezentanți oameni de afaceri. Și foarte mulți cetățeni. Bănuiesc că au venit cu propuneri pertinente, au fost luate în calcul și ideile cetățenilor. Toate. Văd că aveți acolo și câteva așa. Au fost luate în calcul și în analiză absolut toate propunerile care au fost făcute cu o săptămână înainte în dezbaterea proiectului. Și să știți că din multe dintre ele au fost incluse în actualul proiect, au fost incluse în proiectul de buget, care ulterior a fost supus aprobării și a devenit bugetul de funcționare al și de investiții al primăriei Municipiului Pitești. Ca să vă dau un exemplu, a fost o propunere din partea oamenilor de afaceri pentru a introduce un studiu de fezabilitate pentru o șosea paralelă cu Bulevardul Nicolae Bălcescu, care pleacă de undeva din zona Universității Brincoveanu, prin spatele întregii zone industriale, pentru a putea să degrevăm puțin Bulevardul Nicolae Bălcescu, care este extrem, extrem de aglomerat. Haideți să vorbim asta este configurația orașului vis-a-vis de... Haideți să vorbim puțin, eu știu, despre cele mai importante investiții care vor avea loc în 2015, cuprinse în acest buget, deci, și punctual, și apoi o să ne referim la strict la serviciul pe care dumneavoastră îl conduceți, Serviciul Public de Exploatare a Patrimoniului Pitești, deci, pentru că sunteți îndreptățiți să vorbiți despre acest lucru. Spuneam că sunt foarte multe investiții pentru 2015, aveți priorități și știu că legat de domeniul pe care dumneavoastră îl coordonați, ne referim la parcări, la continuarea de a crea locuri de parcare în oraș, aveți priorități în ceea ce privește, eu știu, domeniul sportiv și acest agrement, că intră tot în subordine de dumneavoastră, dar ar fi bine să le luăm etapizat. Vorbim la început despre prioritățile pe întreg municipiul și ceea ce privește autoritățile locale și apoi serviciul pe care îl coordonați. Deci s-a pus și se pune foarte mult accent acum pe atragerea de fonduri europene și oricine intră pe site și va studia configurația bugetului va observa că sunt foarte, foarte multe proiecte pe care ne bazăm, în cadrul cărora ne bazăm pe atragere de fonduri europene. Ce se întâmplă? Noi deja avem destul de multe proiecte acum care sunt în derulare pe fonduri europene, continuă în 2015, unele se finalizează, altele au perspectivă până în 2016 și avem foarte multe investiții pe care le avem prevăzute pentru fonduri europene. Vă dau numai câteva exemple. Bazinul olimpic, care este o
oază de sănătate pentru tineretul din Pitești, este prevăzut pentru reabilitare totală, stadionul Nicolae Dobrin, și câteva investiții foarte, foarte mari, din care aș aminti una singură, este vorba de realizarea încă unui pod peste râul Argeș, care va ajuta extrem de mult toată zona industrială și circulația dinspre municipiul Pitești și înspre municipiul Pitești. Sunt esențiale căile de comunicație pentru dezvoltarea unei entități precum Pitești. Ați atins acest subiect, urma să-l aduc în discuție, tocmai pentru că știu că aici lucrările la podul viilor au creat foarte multe probleme șoferilor, participanților la trafic. Știți și dumneavoastră, bănuiesc că au fost, vi s-au adus la cunoștință. Ei bine, spuneați de acest al doilea pod, dați-ne mai multe detalii. Cum ar putea fi realizat? Este un post suspendat care va traversa râul Argeș și autostrada în același timp și va lega orașul de restul județului în partea de nord, spre Mărăcineni, Mioveni, Câmpul Lung. E foarte important, gândiți-vă, în fiecare zi din uzinele care sunt la Mioveni, ca să nu folosesc denumiri comerciale, pleacă 1300 de camioane. Repet, 1300. Nu e o treabă ușoară. Și atunci este nevoie de crearea unei infrastructuri rutiere care să poată să susțină acest lucru și să poată să dezvolte și Piteștiul și zonele limitrofe, pentru că totul trebuie gândit în perspectiva realizării zonei și existenței zonei metropolitane. Deci totul este gândit în acest context. Așa cum e normal la o dezbatere de buget, da, au fost și păreri contra și păreri pro. Știu că au fost câțiva consilieri care au vorbit despre aceste pasaje rutiere și chiar făceau referire la acest nou pod, cumva care aduce mai multe servicii locuitorilor din Mărăcineni. Dacă ar fi să ne explicați dumneavoastră... Este dezvoltarea unei zone, nu se pune problema. Nu pot să intru în niciun fel de polemică, pentru că eu vă dau răspunsuri strict pe administrație. În opinia noastră, podul este o necesitate, încă un pod peste râul Argeș este o unitate vitală pentru Pitești și zonă. Vorbesc de aceste... Care va fi realizat cu fonduri din... cu fonduri nerambursabile din Uniunea Europeană și fonduri atrase de la Guvernul României. Și cum spuneam, vorbeați despre aceste investiții pe fonduri europene, prioritare, atragerea de fonduri europene, spunea și domnul viceprimar Cornel Ionică. Care ar fi concret domeniile pe care vă axați în ceea ce privește atragerea acestor fonduri europene? Parte de infrastructură, reamenajarea orașului, ce înseamnă această reconfigurare, regenerare urbană, care e în desfășurare și se va finaliza în 2015, partea de învățământ, partea de agrement, practic atingem toate activitățile importante pentru administrație vis-a-vis de atragerea acestor fonduri europene. Punctual, această regenerare urbană, reabilitare urbană, care spuneți noastră că se va încheia în 2015. În acest moment cum sunteți cu lucrările? Că au fost sistate? O parte dintre ele au fost sistate, se lucrează, ele sunt în grafic acum. În grafic. Din ce am vorbit cu o parte din colegii mei, ele sunt în grafic și în unele zone unde permite vremea, chiar încă se lucrează. Partea de învățământ, spuneați că în acest an este un buget foarte bun pentru tot ce înseamnă investiții și dotări pentru partea de învățământ. Foarte, foarte bun. În ce înseamnă noastră. Asta? Spuneți-ne... Sunt foarte multe școli care se reabilitează, își refac sistemele de căldură, sistemele de hidraulice, apă, sistemele de izolație termică, absolut tot ce trebuie pentru ca procesul de învățământ să desfășoare în condiții normale. La fel, dotările, reabilitarea claselor de clasă și așa mai departe, sălilor de clasă și așa mai departe. Atenția autorităților este îndreptată anul acesta, să înțeleg, în fiecare an. Copiii Dar ce se întâmplă? Dacă nu avem și dacă nu acordăm atenție suficientă învățământului, poate că imediat nu vedem.
dar noi suntem datori să vedem ceva mai departe și așa trebuie văzut, pentru a da această șansă să putem dezvolta și să ducem țara unde trebuie. Pentru că dacă n-ai învățământ performant, nu poți să mai faci nimic. Și dumneavoastră știți foarte bine lucrul ăsta. Au fost alocați bani, așa cum știm, în fiecare an, elevilor cu merite deosebite le-au fără fost discuție. Acordate. Sunt, o să continuă toate aceste... Bani, diplome și sume destul de importante celor care au obținut rezultate bune și la examene. Bănuiesc că și anul acesta da, a fost da, da. Sunt prevăzute în buget. Și nu acum putem intra chiar în toate detaliile, pentru că... Ajungem la domeniul pe care dumneavoastră îl coordonați, agrement, parcări, zona aceasta ce ține exact de serviciu de exploatare a deci, patrimoniului Pitești. Avem câteva pe serviciu, câteva investiții pe care le avem în continuare, și anume realizarea, finalizarea reparației căi ferate pentru trenuleț, pentru că am vrea imediat, cum a venit primăvara, să-l dăm în funcțiune, întrucât parcul Strand a fost finalizat, reabilitat pe bani europeni și arată chiar foarte bine. Avem de finalizat etapa a doua de la baza Trivale, de la baza de agrement Trivale, care a fost un real succes, în opinia noastră, judecând după numărul mare de solicitări pe care l-am avut și de numărul mare de cetățeni care au beneficiat de serviciile acelei baze. Am creat acolo un loc de joacă deosebit, terenuri de tenis, terenuri de mini-fotbal, terenuri de volei. Este probabil că va fi inaugurat în primăvară, imediat cum permite vremea, mai sunt câteva retușuri de făcut la ea. Continuăm cu investițiile în funcționarea bună a bazinului până când reușim să-l introducem pe proiect pe fondul european. Și de asemenea avem prevăzut pentru extinderea iluminatului public în zonele unde se reconfigurează partea de parcări, pentru că o să discutăm imediat despre acest lucru. Și pentru a mai aduce ceva instalații noi, pentru a bucura oamenii de sărbători. Cum cred că am reușit să creăm un cadru deosebit de frumos în perioada sărbătorilor de iarnă cu ceea ce am realizat în zona centrală și în restul orașului. Să înțeleg că le pregătiți tot ceva frumos, tot în zona centrală acum de sărbătorile pascale? Păi e o tradiție de sinfonia la lelelor. Știm să că amenajați în fața primăriei acel bine, loc. Bine, nu este de amploarea iluminatului ornamental din perioada de sărbători de Crăciun, dar avem și în sinfonia la lelelor vom crea o atmosferă seara plăcută. Spuneați de reconfigurarea parcărilor. Ce înseamnă acest lucru? Deci ce se întâmplă? Există solicitări din partea asociațiilor de proprietari pentru a mări suprafața respectivă. Cel mai bine ei știu, președinții, cu administratorul și cu întreaga asociație. Și atunci, solicitarea vine la noi, la primărie, împreună cu ADP-ul o analizăm și vedem. Zona respectivă se pretează pentru a dezvolta și a crea noi locuri de parcare. Pentru că cerința este foarte mare. S-au creat 10.000 de locuri, 30-35.000 de locuri de parcare în ultima perioadă. Mă refer la un an, 2-3 în spate. Ceea ce înseamnă foarte mult. În paralel, noi mergem cu acel sistem de atribuire a parcărilor. Și în acest moment cum suntem undeva aproape de 4.000 de locuri și mai am mai avut săptămâna asta câteva, săptămâna trecută, ca să fiu corect, câteva arondări și cum se îndreaptă vremea, intrăm din nou cu marcatul și cu tot ce trebuie. Ce se întâmplă? Nu merge chiar așa de repede această acțiune cum ar vrea toată lumea. Așa este. Trebuie să... Am mai spus, am emisiunea noastră, au durat ani de zile în celelalte orașe care a fost introdusă și trebuie să o introducem bine, pentru că în momentul în care facem atribuirea, noi avem locul măsurat, numerotat și urmează să facem și introducerea în cadastru acestor noi locuri de parcare sau vechilor locuri care au fost reconfigurate. Și întotdeauna să știți că după realizarea trasajului s-au realizat mai multe locuri. Am reușit să câștigăm
2, 3, 4, 5 locuri de parcare, fără să facem extindere, ci numai din acest sistem de trasaj. Și dacă la început au fost puțin sceptici, eu știu, piteștenii, văd că spuneți acum că numărul solicitorilor este foarte, a fost mare la început. Ne confruntăm cu altă problemă acum. Cei care au avut atribuire au uitat puțin să vină să plătească, abonamentul. Ați anticipat întrebarea mea. Au venit oamenii să plătească? Cât e anual? 140 de lei. 40 de lei. Da. Au mai uitat pe parte dintre ei, dar i-am anunțat scris. Dar ce se întâmplă? Asta înseamnă pentru noi timp. Ei intră în baza de date, fă scrisorile pentru atenționare, așa mai departe. Ori lucrul ăsta este în defavoarea rapidității de a aronda și alte locuri. Da, o facem. Și totuși să înțeleg că procentul celor care au venit și au plătit este După primele semnale, încep să intre normal și trebuie să spun că ne ajută la acțiunea asta și poliția locală cu inspectorii de teren. Adică merg în teren da, și... avem o comunicare foarte bună cu dânsii și atunci, lucrând împreună, rezultatele au început să vadă. Vis-a-vis de cei care n-au... Și în momentul în care nu vin după prima solicitare să plătească, intrăm cu locul la altă arondare, la altă... Ce să le facem? Asta este. Ați mai avut probleme în ceea ce privește, eu știu, crearea acestor locuri de parcare, dar reducerea spațiilor verzi, știți că au mai fost probleme, oamenii erau nemulțumiți. Bun, acum ce se întâmplă când oamenii toți parcau într-o zonă unde de fapt era pământ, nu poți să spui că acolo e spațiu verde. Da, întâmpinăm probleme cu... suprafețele retrocedate dintre blocuri. Sunt din ce în ce mai multe probleme. Sunt spații retrocedate și acolo nu puteți intra? Nu putem intra. Și ar fi fost absolut necesare locurile acelea? Sunt zone unde au fost retrocedate până la 70-80 de centimetri de bloc. Atât de aproape? Da. Și atunci ce faceți? Sunt străzi retrocedate. Nu. Încercați să găsiți în altă parte să... Că reconfigurăm în jurul altor blocuri, vedem cum este. Încercăm să rezolvăm. Unde se poate, unde nu se poate, nu se poate. E trecută regulamentul ăsta. Permite vremea, veți începe din nou... Da. E făcută unde deja. Anume? Păi, precum am obișnuit pe toată lumea și ne-am trecut, lucrăm absolut de toate cartierele. Nu avem o zonă punctuală pentru a nu exista niciun fel de interpretare și de să avem un tratament egal pentru toată suprafața orașului. Problema celor care au solicitat locuri de parcare din punct de vedere al persoanelor cu handicap s-a rezolvat? Ați avut la început atunci o avalanșă? Spuneați ce se întâmplă? Mulți dintre piteșteni și-au cam găsit boala asta. Deci sunt în jur de 17.000 de locuitori al Piteștiului care au certificat de handicap. În diferite... Ne-am stabilit niște criterii, avem o corespondență cu Ministerul Munții, Direcția de Persoanelor cu Dizabilități, avem o comunicare foarte bună și cu Avocatul Poporului, pentru că am avut câteva sesizări prin Avocatul Poporului și le-am dat răspuns. Acum, ce se întâmplă? Ne axăm pe handicapul grav și locomotor. Am înțeles. Pe partea de agrement, spuneați că foarte mult vă concentrați anul acesta la baza din Trivale și bazinul olimpic. Știu că anul acesta aveți și foarte multe competiții sportive, atât la stadionul Nicolae Dobrin, cât și la bazin. Asta, cred că, eu știu, vă urgentează puțin, nu? Păi deci, ca să dăm câteva cifre... Avem în jur de 730-840, cam asta e media, de oameni în bazin în fiecare seară. Dintre care mai mult de jumătate sunt copii. Foarte mulți copii învață să noate în baza din Pitești. Foarte mulți copii. Ați făcut o estimare? Cred că e numărul mare comparativ cu anii anteriori. Din ce în ce știu mai că mare. Veneau întotdeauna la bazin. Era opțiunea părinților să-și aducă din ce în ce mai mare și ce vreau să spun, condițiile sunt ideale pentru a învăța să înnoate. Temperatura apei este 26,3-26,7. Noi putem ridica mai mult. Dar asta e temperatura optimă și pentru sportivii care se antrenează și pentru cei care învață să înnoate. Iar temperatura aerului este 28-29 de grade. Deci, sunt parametri pentru a înnota și pentru a învăța să înnoate. A deprinde primele reflexe pentru înnot.
Am avut câțiva părinți care au fost foarte, domne, este apa rece. Domne, zic, apa aceasta, aceasta apă are aceeași temperatură tot timpul. E monitorizată, avem 8 ridicări de temperatură și de calitate pe zi. Cu înregistrări, cu registru unic, cu absolut tot. Le-am arătat ce, domne, așa este. Acum, e vorba și de percepția omului. Da? Într-o zi are impresia că e mai caldă, a doua zi se pare că e puțin mai rece. Este o percepție psihică. E dovedită asta. E... Și totuși, tot mai mulți părinți își îndreaptă copiii. Bine, întotdeauna a existat această mentalitate a părinților că în notul le dezvoltă. Așa este, nu? Așa este. Și credeți-ne, avem acum o disfuncționalitate vis-a-vis de acces. Trebuie să terminăm și proiectul podului peste pasarela, peste intersecție la podul viilor, dar se pare că o mare parte dintre ei au depășit această... Am avut primele 2-3 luni după începerea lucrărilor, am avut o scădere a numărului. Credeți-ne, pentru noi ca administrație este o bucurie că reușim să asigurăm condiții foarte bune de inițiere pentru copii. E o plăcere, mă mai duc o dată pe săptămână, cel puțin trec seara pe la 6-7 pe acolo, chiar e o plăcere. Și urmează în acest an, din câte știu, 8 competiții. Deci avem la bazinul de not primite deja și confirmate către Federația Națională de Not, 8 competiții naționale și internaționale și de asemenea nu e deloc de neglijat, având în vedere că avem cea mai bună pistă de atletism din România, avem 8 concursuri naționale și internaționale pe care de asemenea le-am confirmat către Federația de Atletism, colaborare cu dânsii și ce pot să anunț, anul acesta au fost prevăzuți în buget 500.000 de lei noi pentru achiziționarea unui sistem de cronometraj performant, care noi sperăm să facem și să fie realizate și recorduri naționale și internaționale la pista noastră, pentru că la Balcanieda, care a fost loc în 2014, am fost la un mic pas. Dacă nu era vântul așa de puternic să îi facă o mic de punctaj, aveam record balcanic. Iată că Argeșul, Piteștul reprezintă cap de listă pentru cei de la federație, desemnarea organizării aici la noi acestor competiții sportive. Da, a fost secretarul Federației de Not, a fost acum 2 săptămâni, am avut o întrevedere cu domnul viceprimar Ionică și Cornel Constantin Ionică și ne-a prezentat acest program, l-a transmis ulterior oficial și ni l-am asumat și noi. Asta e un lucru îmbucurător, că pe lângă faptul că Argeșul este un controversat din punct de vedere al a ceea ce se întâmplă, știm cu toții că Argeșul a fost așa trebuie să vedem puțin problema și în ansamblu. Aceste 8 competiții aduse în oraș înseamnă venituri aduse orașului prin cazare, masă, cumpărături, nu e de neglijat. Și toată activitatea pe care o desfășoară, care înseamnă aceste concursuri. Da, mediul de afaceri este favorizat. Da, asta este. Sunt servicii, sunt prestări de servicii către cei care vin, că trebuie să... Și să vă dau un exemplu, la ultimul concurs pe care l-am avut la Pitești, am avut în jur de 2400 de oameni care au venit în Pitești, din afara Piteștului, pentru acest concurs. Gândiți-vă, sunt concursuri de copii și juniori. Vine mama, vine tata, vin rude. Automat trebuie să cazeze în Pitești, să meargă să cumpere ceva, suvenir din Pitești și așa mai departe. Înseamnă o activitate economică în spatele acestor competiții sportive. Gândiți-vă ce bătălie este pentru organizarea jocurilor olimpice, mondiale și așa mai departe. Deci înseamnă o activitate comercială în spatele activității și de asemenea promovarea orașului și așa mai departe. Rămânem tot pe această latură sportivă, la sala sporturilor știu că ați făcut pași mari pentru preluarea. Da. Având în vedere programul Ministerului Sportului pentru descentralizare,
S-a aprobat în ședința trecută o hotărâre de Consiliu prin care suntem de acord, comunicăm Ministerului Sportului că suntem de acord pentru preluarea întregii baze sportive de lângă sala sporturilor. Ce care sunt beneficiile acestei preluări de către administrația publică locală? Numai o secundă, ajung imediat și la astea. Deci am făcut aceste demersuri chiar ieri împreună cu un coleg din primărie, domnul Dan Teodorescu, am fost la Ministerul Sporturilor să impulsionăm puțin toată această activitate pentru a prelua această bază sportivă. Ce se întâmplă? În bază nu s-au mai făcut investiții de foarte mult timp. Și le-am dovedit cu ce am preluat în anii anteriori, e vorba de pista de atletism, că în momentul în care o administrație care dorește să facă ceva preia un obiectiv, îl aduce la nivel de vârf. Și avem exemplu pentru Ministerul Sporturilor, pista de atletism. Tot așa am preluat o pista, cu vreo 4 ani. Da? Și lăsăm la o parte ce am făcut lângă ea, pista de încălzire, pista de jogging, care este folosită inclusiv acum pe frig. Iată, care au adus competiții aici. Da, bineînțeles. Și e păcat de sala sporturilor, atunci, că avem echipa de basket, echipe bineînțeles, care au rezultate. Deci echipa de basket e pe locul 3 acum, da? Da. Avem două victorii cu două echipe mari. Da? Și șanse mari să o avem și pe a treia la Timișoara. Ce se întâmplă? Sala sporturilor, pentru sala sporturilor s-a realizat un proiect de extindere. S-a realizat o parte din el și restul nu. Da? Probabil din lipsa finanțărilor. Nu aduc la nimeni nicio acuză, Doamne ferește. Și atunci noi vrem să continuăm acest proiect, da? Pe fonduri europene. Și putem să aducem și sala la standarde normale. Ce se întâmplă? Pe lângă această sala sporturilor, s-a introdus în buget și realizarea unui studiu pentru realizarea unei săli polivalente la 6-7.000 de locuri, care este mai mult decât necesară pentru Pitești, pentru că această sală nu va fi, de această nu va beneficia numai locuitorii Piteștiului. Vor beneficia locuitorii întregii zone metropolitane. Pare un proiect interesant, dar poate fi și realizabil, așa Bineînțeles, cum să nu poate fi realizabil? Gândiți-vă, poți să organizezi competiții de atletism în sală, poți să organizezi tot ce înseamnă gama de jocuri, da? Tot ce înseamnă jocuri de echipe. Acum, dacă exista o asemenea sală polivalentă, poate făceam noi ce au făcut cei de la Galați, nu? Dau un exemplu. Și poți organiza spectacole. Noi nu avem actualmente o sală, în afară de sindicate și sala sporturilor, unde să poți organiza spectacole cu foarte mulți oameni. Când preconizați că va intra în administrarea... Sala sporturilor existentă. Nu pot să vă dau un răspuns decât după ce avem ultimele discuții cu Bucureștiul, ultimele, în continuare discuții cu cei de la minister, ne ducem săptămânal acolo până rezolvăm problema. Cert este că sunt promisiuni? Că da, eu cred că din punct de vedere decizie la minister este luată, dar sunt niște pași de care trebuie să-i facem. Același lucru s-a întâmplat și când am preluat pista de atletism. Spuneam ți la început de iluminatul public și de ceea ce doriți să pregătiți frumos, mai ales pentru perioadele de sărbători și pentru că mai avem puțin... Noi deja lucrăm. Acum am terminat ce am avut pentru perioada de sărbători și acum avem două acțiuni mari, partea de Sinfonie al Alelor. Sinfonie, și manifestarea noastră, simbol. Da, și urmează să realizăm și proiectul probabil în 2-3 săptămâni, maxim o lună, pentru ce vom face, ce dorim să facem la în perioada decembrie 2015. De Sinfonia Alelor, dacă tot vorbim, să și spunem că a stabilit data organizării. Da, este ultimul weekend din luna aprilie, da? 24-26. Da, vineri, sâmbătă și duminică. Este vorba de a 38-a ediție. Care va fi organizată la Casa Cărții, târgul expoziția, târgul expoziție care va fi organizat în zona pieței Milea, cu, să sperăm, cu altă configurație. Anul ăsta avem câteva propuneri de la colegi. Un buget bun pentru acest eveniment? Sinfonia Alelor, având în vedere încasările, au cam ieșit cam egale veniturile cu ceea ce s-a cheltuit în mare.
mare. Am înțeles și pentru că mai avem puțin timp și vine luna dedicată, eu știu, în special, da, mărțișorului, reprezentantelor Sectorului Frumos. Credeam că scap de această întrebare, dar nu am. Ce pregătiți, ce știm că pentru comercianții de astfel de obiecte, de simbol, le-ați pregătit două locații, dacă nu mă înșel, Casa Cărții și Piața Vasile Milea? Da. Da. Ce noutăți aveți pentru deci, ei? Există o hotărâre de Consiliu prin care s-au stabilit aceste două locații. Chiar astăzi, mai mult de jumătate din partea de trasaj pentru comercianți în Piața Milea a fost realizată. Și vineri, la ora 10, avem tragere la sorți a locurilor pentru cei care doresc să vândă mărțișoare. Și sunt organizate zona mare, zona de mărțișoare și o zonă separată pentru comercianții de flori. Aveți mulți comercianți, din câte știu, sunt peste 100... 145. Acum se întâmplă, vor participa la licitație cei care au plătit acordul, pentru că am avut probleme în anii anteriori, au venit, au tras numărul, au depus, au participat la extragere, după care a zis, domne, nu este pentru mine acest loc. Adică, probabil, dacă era cu 2 metri mai în stânga sau mai în dreapta, era mulțumit. Da, dacă n-am vrut în locul convenit. Ăla. Da, și am avut probleme ulterioare de organizare, de așezare, de configurare. Acum vin, plătesc acordul, după care vin și participă la tragerea la sort. Aveți și pentru Casa Cărții sau majoritatea s-a orientat către Piața Vasile Milea? Către Piața Vasile Milea, nu, către Piața Vasile Milea. Noi avem pregătit și în Casa Cărții, acolo niciun fel de problemă. Ce se întâmplă? Tragerea la sorți va fi în felul următor. Într-o urnă vor fi bilețele cu numele tuturor firmelor care au depus și au acord și au plătit, bineînțeles, și într-o urnă vor fi numerele și atunci un membru al comisiei va extrage din urna numelor un nume, iar el va veni și își va extrage numărul pe care îl ocupă pe amplasamentul respectiv. Schița amplasamentului va fi afișată... Vreți să fie cât mai transparent, să nu fără discuții, da. Fără discuții. Știu că oricum ați renunțat să duceți corturi, acum s-a mers pe principiul ceva foarte frumos amenajat. Da. Acum venea fiecare, unul verde, unul roșu, unul negru, unul alb, Și atunci, fără corturi, cu o masă de un metru, sunt mărțișoare, nu ne apucăm să vindem altceva. Până când va rămâne acest târg al mărțișoarelor? Până pe 8 va fi perioada mărțișoarelor. Începe de, deci, luni, săptămâna viitoare, se vor putea așeza și ține până pe 8 martie. Spuneți că sunt și comercianți de flori în da, zonă. Cred că sunt vreo 13 sau 14. E prima oară când... A, nu, de fiecare an fost. În fiecare an au fost și... Să le reamintim, deci vineri la ora 10 la bazinul olimpic, în sala olimpic. Cei care sunt comercianții de ani de zile care vin știu bine cunosc care e procedura. Acest aspect, dar probabil că mai sunt și alții care s-au înscris pentru prima dată. Da, e posibil, e posibil. Ei sunt anunțați toți telefonic în momentul în care le iese acordul să vină să-l plătească și li se dau toate instrucțiunile și toate informațiile privind modul de desfășurare, ceea ce v-am spus eu dumneavoastră. Să discute cu fiecare în parte. Suntem pe final de emisiune, cu siguranță ne vom mai întâlni și vom vorbi despre investițiile pe care autoritățile, municipalitatea le are pentru acest an și dumneavoastră implicit prin serviciul pe care îl coordonați. Care ar fi totuși, pe final de emisiune, dacă ne spuneți, proiectul de suflet pentru anul acesta și... Deci, mesajul. Nu există numai unul. Cred că cel mai important e să reușim să aducem cât mai mulți bani pentru toate proiectele pe care le-am propus pentru partea de fonduri europene, pentru că, de fapt, asta înseamnă dezvoltarea orașului. Atragerea de fonduri europene pentru a dezvolta orașul și zona metropolitană. Vă mulțumesc pentru și eu vă mulțumesc. Sper că am răspuns la toate întrebările dumneavoastră. Le mulțumesc și telespectatorilor că au rămas și de această dată alături de noi. Vă aștept în continuare cu știrile locale.